Așa zice Sfânta Scriptură. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept, ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Trebuie să știm acest lucru ca pe Tatăl nostru. Să știm să ne mărturisim păcatele, fără de legile noastre. Poate nu trebuie să ziceți la cineva. Aveți pe cineva. Iisus Hristos, Duhul Sfânt, care l-a lăsat pe pământ. Chiar unde sunteți, aici, acasă, la biserică, oriunde, la muncă, la școală, în orice moment, rugați-vă. Dacă ați păcătuit într-o secundă, îi ziceți la Domnul să vă iartă, să vă lăsați de păcatul acesta. Pentru că dacă lăsați un păcat micuț în viațele voastre, va ajunge la un păcat mai mare. Și când va ajunge la un păcat mai mare, va fi mai greu să-i cer iertarea la Dumnezeu. Cum au spus mulți, Dumnezeu nu mă poate ierta acest păcat. Am făcut cel mai lucru mai rău. Dar Dumnezeu, prin sângele lumierului Sfânt, îngenguiat pe cruce, are tot putere ca să ne curățească de orice păcat, în orice clipă. Dar trebuie să ne credem în acest cuvânt. Trebuie să fie Domnul. Amin.